Bună ziua, prieteni, și bine v-am găsit la un nou episod. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp, dar revin cu noutăți. Astăzi o să vă arăt noua achiziție din mica mea fermă. Mi-am cumpărat o broască cestoasă în urmă cu o săptămână și, după cum se poate vedea, a depus și ouă. O să vi le arăt în continuare. Vreau să-mi cer scuze pentru gălăgia ce se aude pe fundal, dar unul dintre vecini tunde iarba cu o motocoasă, de aceea se aude sunet de motor. Aici avem cuiubarul făcut de către broasca cestoasă. Încă nu i-am găsit un nume, dar sunt în căutare de un nume de broască, mai ales că am și aflat că este femelă, fiindcă a depus ouă. Are 8 ouă și, după câte am găsit pe internet, am văzut că țin în jur de 8 luni până la eclozare. Acum nu știu dacă este adevărat, dar o să vedem pe parcurs împreună cu dumneavoastră când vor ieși broscuțele. Deci, după cum se poate vedea, cam așa arată niște ouă de broască cestoasă. Sunt foarte asemănătoare cu ouăle de porumbei. Eu deocamdată n-am găsit nicio diferență între ele. Pentru cei cunoscători de broaște cestoase, chiar v-aș ruga frumos să-mi spuneți niște sfaturi în comentarii pentru îngrijirea unei broaște cestoase, fiindcă nu prea știu exact cum ar fi necesară creșterea unei broaște. Deocamdată, după cum se poate vedea, i-am făcut strictul necesar să aibă și apă și verdeață și pământ pentru depunerea ouălelor. Ce vă mai pot spune despre o broască cestoasă? Este vorba de hrănirea acesteia. Eu, de unde am cumpărat-o, am fost informat că o pot hrăni cu peștișori, bucățele de piept de pui sau frunze de salată, și în urmă cu 3 zile de când am cumpărat-o am hrănit-o cu peștișor și frunze de salată. În următoarele zile o să încerc să-i dau și bucățele de carne să văd dacă mănâncă și o să mai vă țin la curent cu ce o să se întâmple cu ouăle, dacă vor ecloza sau nu. Acum eu sper să eclozeze, fiindcă chiar aș vrea să le înmulțesc. Deci, dragi prieteni, cam așa arată o broască cestoasă pentru cei ce nu știu. Și o să ne vedem în următorul episod și o să încerc să postez cât mai des, fiindcă am o perioadă foarte lungă de când n-am mai postat. Deci o să ne vedem în următorul episod și sper să ne vedem cu bine.